Dacă doriți un preparat elegant pentru masa de sărbători sau pentru orice altă ocazie, vă recomand cotletul de porc umplut la cuptor. Rețeta este simplă, iar în cadrul acestui video am să vă arăt cum să desfaceți și cotletul de porc pentru ca apoi să formați această ruladă. Rămâneți până la final pentru a vedea rețeta pas cu pas. Începem cu pregătirea umpluturii și pentru aceasta avem nevoie de ciuperci, aproximativ jumătate de kilogram. Dăm deoparte piciorușul la fiecare ciupercă, după care le decojim. Eu am folosit din varietatea champignon pentru că este cea mai indicată și cea mai la îndemână. După ce am curățat ciupercile, le tăiem în felii, nu foarte groase, însă nici foarte subțiri. Mai avem nevoie și de jumătate de ardei gras roșu și 2 căței de usturoi. Vom tăia prima dată ardeiul în fâșii lungi și de asemenea late, iar apoi scoatem fâșii subțiri, exact așa cum vedeți pe imagine. Apoi tocăm mărunt și cei 2 căței de usturoi. Punem o cratiță sau o tigaie mai mare la foc în care adăugăm aproximativ 4 linguri de ulei, îl lăsăm să se încingă foarte bine, după care adăugăm ardeiul și usturoiul tocat. Punem și un praf de sare și lăsăm ca ardeiul și usturoiul să se călească la foc moderat timp de aproximativ 3-4 minute. După aceea putem să adăugăm și ciupercile, după cum puteți vedea eu am folosit și piciorușele acestora pentru că sunt foarte bune. Amestecăm puțin, după care adăugăm și un praf de sare peste ciuperci și le vom găti aproximativ 10 minute, pentru că ele își vor lăsa apă în cratiță, vor trebui gătite până când apa se va reduce complet. Și în timp ce se gătesc ciupercile, am să vă arăt acum cum să desfacem și mușchiul sau cotletul de porc pentru a putea forma apoi rulada. Îl punem așa pe lungime și cu un cuțit foarte bine ascuțit îl vom secționa pe jumătate. Mergem în profunditate, însă avem grijă să nu îl tăiem de tot. Trebuie să îl lăsăm cu o grosime de aproximativ un deget, deci secționăm ușor, cu grijă, până când ajungem la grosimea dorită. Apoi începem să deschidem cotletul exact așa cum vedeți pe imagine. Întotdeauna tragem de carne spre exterior, cuțitul îl ținem puțin înclinat și secționăm carnea, în așa fel se va deschide treptat și este important să ne menținem la aceeași grosime pe toată suprafața ei, adică aproximativ un deget. Așa arată prima parte pe care am deschis-o, acum întoarcem cotletul și pe cealaltă parte și facem același procedeu până când îl avem deschis în totalitate. Între timp s-a redus și apa din ciuperci, așa că putem să oprim focul și să le lăsăm să se răcească. Ne ocupăm acum să condimentăm cotletul. Avem nevoie de 3 căței de usturoi, peste care adăugăm 2-3 linguri de vin alb sau rosé, de care aveți la îndemână, 1-2 linguri de ulei, o linguriță de boia dulce și jumătate de linguriță de cimbru. Amestecăm foarte bine. Punem și sare pe toată suprafața cotletului pe interior, aproximativ jumătate de linguriță și de asemenea piper măcinat după gust. Apoi îl lungem pe toată suprafața cu amestecul pe care l-am făcut înainte. Îl întindem foarte bine cu ajutorul unei linguri. Iar pentru ca aromele să intre și în interiorul cotletului, putem să facem crestături din loc în loc cu un cuțit subțire ascuțit, însă cu grijă să nu ajungem până la baza acestuia să îl tăiem de tot. Apoi pe 3 sferturi din suprafața cotletului, pe interior, vom așeza fâșii foarte subțiri de fleică. Aceasta are grăsime și va ajuta ca cotletul să aibă o consistență ușor suculentă, dat fiind că este o carne fără grăsime. Peste fâșiile de fleică adăugăm și puțină sare și de asemenea puțin piper măcinat, doar pe această parte, pentru că pe partea de la bază își va lua de la cotlet condimentele. Adăugăm apoi și ciupercile călite împreună cu ardeiul și le distribuim pe toată suprafața exact până unde avem fleica așezată. Iar apoi începem să rulăm carnea și să închidem cu grijă, apăsăm ușor și poate vă întrebați de ce am lăsat partea aceea goală de la cotlet, pentru că în așa fel vom putea rula foarte ușor carnea și umplutura nu va ieși de la interior. Avem nevoie și de ață din aceasta specială de bucătărie cu care vom lega cotletul. Prima dată facem un nod la unul din capete, strângem foarte bine pentru a evita ca umplutura să iasă din interior, iar apoi facem un ochi de lanț pe care îl vom trece pe dedesubtul cotletului, iar apoi strângem foarte bine. Menținem o distanță de aproximativ 1-2 cm între o legătură și alta. Este important să strângem bine de fiecare dată când formăm lațul, pentru ca rulada să își mențină forma. Continuăm să facem același lucru până când vom strânge rulada în totalitate.
După aceea întoarcem cotletul pe partea cealaltă și introducem firul de ață pe sub fiecare laț pe care l-am făcut de 2 ori pentru a se strânge foarte bine. La final legăm foarte bine și la acest capăt, după care ne ocupăm să pregătim o marinată cu care vom unge apoi cotletul și la exterior. Punem o linguriță de miere într-un recipient, adăugăm de asemenea și o linguriță de muștar, amestecăm puțin pentru a combina mierea cu muștarul. Punem un păhăruț de vin sau aproximativ 60 de ml sau 6 linguri, amestecăm bine pentru ca mierea să se dizolve, punem și o linguriță de boia dulce, o linguriță plină de sare și de asemenea piper măcinat după gust sau aproximativ un sfert de linguriță. Amestecăm totul foarte bine și cu această marinată vom unge cotletul la suprafață și totodată vom folosi și în timpul coacerii pentru a adăuga din când în când pe deasupra acestuia. La final eu am mai pus și puțin usturoi granulat pentru a-i da o aromă foarte plăcută. Dacă doriți puteți să faceți și voi același lucru sau să pisați un cățel de usturoi pe care îl adăugați în această compoziție. Avem nevoie de o tavă destul de încăpătoare pe care o vom unge la bază cu puțin ulei, aproximativ o lingură de ulei distribuită pe toată suprafața acesteia, după care vom așeza cotletul în interior. Îl ungem foarte bine pe toată suprafața cu amestecul pe care l-am făcut înainte, după care îl întoarcem și îl ungem și pe această parte. Bineînțeles că după ce l-am terminat de uns pe ambele părți, îl întoarcem la forma inițială. Adăugăm jumătate de pahar de apă, după care acoperim tava, prima dată punem o foaie de copt pe deasupra, iar apoi punem folie de aluminiu, acoperim tava și o închidem foarte bine pe margini, după care o vom pune la cuptorul preîncălzit la 220 de grade Celsius pentru aproximativ 45 de minute. Între timp ne ocupăm să curățăm și câțiva cartofi pe care îi vom tăia în felii mai groase și de asemenea jumătate de ardei gras roșu, jumătate de ardei gras galben, depinde de ceea ce aveți la îndemână, nu este obligatoriu să fie de ambele culori. Adăugăm puțin din marinata care ne-a rămas de la carne, amestecăm puțin pentru că aceasta va da o aromă foarte plăcută cartofilor și de asemenea adăugăm și puțină sare. După 45 de minute scoatem tava de la cuptor, dăm deoparte cu grijă folia de aluminiu și de asemenea hârtia de copt, mai punem puțin din zeama pe care și-a lăsat-o în tavă pe deasupra cotletului. Dacă vedeți că este foarte multă zeamă, mai puteți să scoateți din ea într-un recipient. Iar apoi adăugăm cartofii și ardeiul. Îi punem de jur împrejurul cotletului. Îl mai ungem puțin cu marinată pe deasupra, după care îl introducem din nou la cuptor pentru alte 40 de minute. După cele 40 de minute îl scoatem de la cuptor, îl ungem la suprafață cu o bucățică de unt. Dacă nu doriți să folosiți untul, puteți folosi în schimb untură, foarte puțină, doar atât cât să îl ungem pe partea exterioară și îl vom mai introduce la cuptor pentru alte 10 minute pentru a se rumeni foarte bine. Mușchiulețul este gata, trebuie să vă spun că miroase extraordinar de bine, are și un aspect foarte plăcut, iar cartofii și-au luat gustul de la toate condimentele și de la carne și sunt extraordinar de gustoși. Ei, și acum că s-a răcit foarte puțin, am să tai o felie pentru a vă arăta cum este și la interior. Se simte foarte fraged și totodată suculent, după cum vedeți, deja își lasă zeamă în platou, are un aspect extraordinar de frumos și la interior și o aromă foarte plăcută. Pregătiți-l și voi pentru că cu siguranță vă va încânta. Dacă v-a plăcut această rețetă, vă aștept să-mi spuneți și în comentarii, nu uitați să o distribuiți și cu prietenii voștri și totodată să o apreciați. Eu vă mulțumesc pentru vizionare și ne vedem la videoclipul următor. Numai bine tuturor!